Cum Tănase în marginea careului, Tănase trimite pentru ratarea foarte mare, cea mai greșit. Și iată cea mai mare ocazie de până acum, excelent a gândit această fază Tănase, Crețu depășit foarte clar și de traiectoria mingii și de preluarea excelentă a lui Tănase. Două ocazii până în acest moment în dreptul Stelei. Da. Era mai liniștit Mihai Stoica. Steaua doar câteva secunde la dispoziție pentru steliști și să vedem decizia a lui Robert Dumitru. Steliștii au cerut lovitură de la 11 metri după duelul în care a fost implicat Tibi Bălan. Cred că a fost împins, nu avea cum să dea pe lângă minge. Iată, chiar cu două mâini de Florin Maxim. Da, n-a fost, steliștii cereau. Da, cereau penalti, însă împingerea s-a produs în afara careului. 0-0, pauză pe steliști, acest 0-0, să vedem dacă va mai fi 0-0. Fanionul rămâne jos, mingea este în poartă, însă poziția lui Raul Rusescu nu mi s-a părut tocmai în regulă. 1-0, Steaua Concordia, minutul 49, iată schimbare cu... Eu vreau să văd reluarea. E offside. Cu un pas în față se afla Raul Rusescu în momentul pasei venite de la Cristi Tănase. Rusescu deschide scorul și semnul pe care el l-a făcut. Se complică acolo, Chiricheș rezistă, Chiricheș insistă prea mult cu aceste driblinguri, chiar dacă până la urmă scoate mingea dintre doi adversari. Dă emoții, dar nu pierde mingea. Iată cum a rezistat aici între Wellington și Rover Cârstea și probabil că i-a și enervat foarte tare pe cei doi atacanți de la Concordia Chiajna. Iată reacția lor.